Alina era vegetariană, sportivă și pur și simplu frumoasă. Se hrănea cu legume, fructe și alte produse sănătoase, practica pilates și mergea regulat la cosmetician. Și, desigur, de mult timp eliminase alcoolul din dieta ei. De asemenea, fata practica meditația și credea în gândirea pozitivă. Dar în acea seară, Alinei i-a scăpat tot ce a respectat atât de mult și cu pasiune. Stătea pe podea în biroul ei, bea vin direct din sticlă, mânca pizza cu bacon și plângea cu amărăciune. Motivul era vechi ca lumea, trădarea soțului. Deși, părea că nimic nu prevestea nenorocirea. Alinei i-a fost greu să-și amintească că a crescut într-o familie iubitoare și înstărită. Tatăl ei, Valeriu Ivanovici Critski, era un medic stomatolog respectat în oraș, cu propria sa clinică. Mama, Ludmila Nicolaevna, era avocată, lucrând într-o firmă de avocatură prestigioasă. Alinei nu i-a fost dat să aibă frați sau surori, fiind un copil târziu. Ludmila Nicolaevna și Valeriu Ivanovici au avut dificultăți în a deveni părinți, în ciuda posibilității de a face analize în cele mai bune clinici europene. Totuși, au devenit părinți când mama avea puțin peste 40 de ani, iar tatăl aproape 50. Alinei îi plăcea să-și întrebe mama ce tratament a ajutat, dar femeia răspundea cu reticență la astfel de întrebări. În cele din urmă, fiica a renunțat să le mai pună. A crescut ca o zână, având haine pe gustul ei, cursuri și activități care nu erau accesibile tuturor, plimbări călare, tabere de limbă în Malta, tenis. Deși era iubită, nu era capricioasă. Părinții ei erau foarte atenți la acest aspect. Ei înșiși proveneau din familii simple și au reușit în viață datorită perseverenței și eforturilor lor. Fetița mea, niciodată să nu te consideri mai bună decât alții. Viața este imprevizibilă. Când urci pe scara succesului, nu uita că poți cădea oricând. Așa că fii prietenoasă cu toți pe care îi întâlnești pe drumul tău, o învăța tatăl ei. Alinei îi plăcea să asculte aceste sfaturi și încerca să le urmeze. În plus, tatăl avea o autoritate indiscutabilă. Familia Critski s-a dedicat întotdeauna voluntariatului. Ajutau refugiații, cumpărau produse de igienă pentru ei, achiziționau mobilier necesar pentru azilele de bătrâni, iar Ludmila Nicolaevna oferea periodic consultații juridice gratuite pentru cei săraci. Dar familia avea o pasiune deosebită pentru animale. Critski aveau 2 câini, un golden retriever și un curzaar, și o pisică persană. Când Alinei era mică, aveau și papagalii, hamstere, pești și o broască țestoasă. De asemenea, familia a luat în grijă 2 cai de la hipodrom, unde fata se ocupa cu ei. De aceea, Critski au investit mult în adăpostul privat pentru câini. Vega, acesta era întreținut de activistul Filip Morozov, care își punea toate forțele în acest proiect. Îl ajutau voluntarii și copiii. Morozov avea 2 fii, Alexandru și Alexei, și o fiică, Ecaterina. Bărbatul și-a pierdut de vreme soția, care a murit de cancer, imediat după nașterea celui mai mic copil. El iubea sincer câinii și își dădea toată silința pentru a le oferi o viață bună. De-a lungul timpului, în adăpost erau între 40 și 60 de câini. Critski cumpărau hrană pentru câini, plăteau operații costisitoare pentru animale, ofereau bani pentru cuști pentru noii lor prieteni. Alinei îi plăcea să meargă la Vega, unde ajuta să facă ordine sau să plimbe câinii. Privea cu groază condițiile în care trăiau câinii fără stăpân. I se părea nedrept că ei nu puteau trăi ca retrieverii ei. Se poate spune că Alinei îi părea rău pentru acest lucru. Încercând să-și răscumpere vina, a început să meargă tot mai des la Vega. La început, o ducea tatăl ei. Când a obținut permisul de conducere și o mașină cadou de la părinți, a început să meargă singură. Se împrietenise cu toată familia Morozov, iar Alexei, fiul mijlociu, de aceeași vârstă cu ea, era îndrăgostit de binefăcătoare. La început, el a ascuns acest lucru, dar nu a reușit. Fața lui se înroșea când o vedea pe fată, iar el îi făcea o mulțime de complimente. Într-o zi, în timpul unei plimbări cu câinii, el i-a mărturisit sentimentele sale. Deși fata se simțea stânjenită, a fost nevoită să refuze avansurile lui. Nu era vorba de statutul său social, aceste lucruri nu o preocupau. Alinei îi plăcea dragostea la prima vedere, dar pentru Alexei nu simțea nimic. Era un băiat foarte drăguț, dar pentru ea putea rămâne doar un prieten, nu mai mult. Leșule, te iubesc foarte mult, știi, dar ca prieten. Am trecut prin atât de multe împreună cu acest adăpost. Mamă, nu te supăra. Nu te supăra,
Vei întâlni cu siguranță prințesa ta, se justifica Alinei. Nu am nevoie de alte prințese. Am nevoie de tine, răspundea Alexei supărat. Ce să facem? Din păcate, nu întotdeauna obținem ceea ce ne dorim. Dar nu este o problemă. Înseamnă că pentru noi este rezervat un alt plan mai bun, răspundea Alinei. Dar după privirea supărată a lui Alexei, ea înțelegea că nu l-a convins. Gândește-te, noi nu suntem prieteni, ci ca un frate și o soră. Și mă simt bine și cu Alexandru și cu Ecaterina. De fapt, am visat toată viața să am o soră mai mică. Dar nu s-a întâmplat, după cum vezi. Încă un exemplu că dorințele nu se împlinesc întotdeauna. Dar, din fericire, în viața mea a apărut Ecaterina. Avem 5 ani diferență. Este atât de drăguță și atât de frumoasă. O iubesc foarte mult, răspundea Alinei. Alexei s-a mai liniștit puțin și s-a îndreptat înapoi spre adăpost. La intrare, i-a întâmpinat Ecaterina. Alinuța, mi-am rupt rochia nouă pe care mi-ai dăruit-o data trecută. Am ieșit la plimbare cu Barbus, iar el s-a ridicat în 2 picioare, a aruncat labele pe mine și a rămas așa. Îți dai seama? Îmi pare foarte rău. Îmi plăcea atât de mult. S-a plâns fetița de la prag. Nu-i nimic, Ecaterina, este o nimica toată. Îți voi cumpăra o rochie nouă, chiar mai frumoasă decât cea veche. Vei fi o adevărată domnișoară, a răspuns Alinei. Ea îi făcea periodic cadouri plăcute prietenei sale tinere, haine, bijuterii, cosmetice. Uneori îi dădea lucruri de ale ei, iar alteori cumpăra ceva nou. Părinții nu erau foarte încântați de această inițiativă. Aline, trebuie să păstrezi distanța cu oamenii, subordonarea. În primul rând, ei pot percepe gesturile tale ca pe niște milostenii. În al doilea rând, invidia nu a fost anulată niciodată, îi spunea mama. Este suficient că ajuți atât de activ adăpostul, faci chiar mai mult decât este necesar, îi spunea mama. Mămico, dar Ecaterina este atât de minunată, iar aceste haine nu mă sărăcesc, iar ei îi aduc bucurie, răspundea Aline, deschizându-și ochii albaștri ca păpușile, înconjurați de gene negre pufoase. Nu știi nimic despre viață, draga mea, îi răspundea cu înțelepciune Ludmila Ivanovna. Fata doar își ridica visătoare umerii și se băga pe internet pentru a găsi o bluză sau o fustă nouă pentru prietenă. Cât despre profesie, părinții își doreau foarte mult ca fiica lor să urmeze pașii lor, să devină medic sau avocat. Nu știu în legătură cu avocatul sau procurorul, dar din tine ar ieși un pediatru minunat. Ești atât de bună și grijulie. În plus, ai note excelente la chimie și biologie, îi spuneau unchii și mătușile. Aline se înroșea timid, le mulțumea pentru cuvintele frumoase, dar nu răspundea nimic. Încă din clasa a 10-a, a decis că vrea să se ocupe de comunicarea în masă. Era atrasă de rețelele sociale și tot ce ține de ele. Această lume părea misterioasă și atrăgătoare, dorea să se cufunde în ea cu totul. Alinei îi mergeau foarte bine notele la chimie și biologie, dar anatomia nu o atrăgea deloc. De asemenea, știa foarte bine istoria și științele sociale, iar în clasa a 11-a a obținut note foarte mari la aceste materii la examenul de stat și a fost admisă la o facultate de stat din capitală. Trebuia să studieze management, marketing și comunicare în masă. Părinții nu erau încântați de această alegere, dar, deoarece în familia lor domnea democrația, nu s-au opus. În plus, pentru ei, principiul să fie fericită fiica era întotdeauna principal. Alinei îi plăcea cu adevărat. Crițchi au închiriat pentru fiica lor un apartament aproape de universitate și au trimis-o timp de 4 ani la Moscova. Nu știau dacă va dori să se întoarcă acasă, dar sperau că, totuși, va dori. Studiul îi venea Alinei ușor. Cursurile erau interesante, colegii erau sociabili și comunicativi, iar profesorii erau stricți, dar corecți. Dimensiunile capitalei nu o speriau deloc pe fată. Îi plăcea ritmul marelui oraș și mulțimea de oportunități pe care viața în Moscova îi le oferea. După primul an, s-a angajat ca stagiară într-o mare agenție de SMM. Acolo a parcurs drumul de la aducerea și ducerea până la un specialist bun. Munca îi aducea bani buni, iar într-un moment dat a început să-și plătească singură chiria, renunțând la sprijinul părinților. Aceștia erau fericiți, deși uneori mama tot spunea: totuși, din tine ar ieși un pediatru și mai bun. În timpul studenției, Alinei îi era greu să se gândească la băieți. A avut câteva aventuri trecătoare, dar niciuna nu a dus la ceva serios. Așa, doar atracții efemere.
După studii, i s-a oferit o oportunitate de stagiu în străinătate, iar Alinei i-a plăcut. A petrecut un an întreg în SUA. Era ca într-o poveste. Fata s-a integrat perfect în atmosfera visului american. Se simțea absolut confortabil printre zgârie nori, nebuni de oraș, raperi și zâmbete de la Hollywood și chiar a reușit să aibă o aventură cu un băiat local, un muzician de jazz. Povestea a fost foarte romantică. Cei doi au închiriat un trailer pe roți și au plecat timp de câteva săptămâni într-o călătorie prin țară, ca în filme. Dar, ca și înainte, munca era prioritară pentru fată. Romantismul o distrăgea prea mult, iar, să fim sinceri, băiatul era prea visător și dispersat. Așa că, în curând, călătoriile și relația lor s-au stins. Totuși, fata a atins scopul principal, a dobândit noi cunoștințe și și-a îmbunătățit competențele. Se întorcea acasă ca o persoană cu o percepție și o viziune complet diferită asupra a ceea ce putea aduce nou în domeniul ei. Puțini dintre colegii ei din țară se puteau lăuda cu asta. La întoarcerea în Moscova, Alinei i s-a oferit imediat o promovare și a preluat conducerea uneia dintre subdiviziunile cheie ale firmei sale. Viața era plină de energie, fata era fericită. Dar, așa cum se întâmplă adesea, dacă totul merge bine într-un domeniu, începe să se destrame altul. Valeriu Ivanovici s-a îmbolnăvit grav. Avea deja peste 70 de ani, iar durerile articulare se făceau tot mai simțite, iar problemele cu stomacul se agravaseră. Dar, cel mai important, zi de zi, vederea lui scădea vizibil. Oftalmologul a spus chiar că există riscul de a deveni complet orb. Valeriu Ivanovici a încetat să mai primească pacienți, rămânând în funcția de conducere a clinicii sale. Fetița mea, acum este foarte greu. În primul rând, a lucrat toată viața ca dentist și este extrem de greu să stea fără să facă nimic, dar sănătatea nu îi permite să ia instrumentele și să repare dinții oamenilor. În al doilea rând, inamicii nu dorm, aci oameni pe care i-a considerat nu doar parteneri, ci și prieteni, ca niște hiene, sunt gata să se năpustească asupra lui și să facă tot posibilul pentru a-i lua afacerea, i-a spus cu îngrijorare la telefon Ludmila Nicolaevna. Mama, atunci ia frâiele în mâinile tale. Fii în locul tatălui și totul va fi bine, i-a dat Alinei un sfat. Nu este atât de simplu, fetiță. Eu nu sunt de fier. Am și eu munca mea, pe care o iubesc. În plus, îngrijirea tatălui. Acum el este aproape ca un copil. Și, în ciuda tuturor neajunsurilor, continuăm să ne ocupăm de caritate. Recent am cumpărat un frigider nou pentru azilul de bătrâni, iar în curând vom merge la Vega, nu am fost acolo de o lună. În plus, nu uita câți ani am, nu sunt cu mult mai tânără decât tatăl. Încă câțiva ani și voi merge la pensie. Nu mai am atât de multă putere. Iar dacă acum mă implic în lupta pentru clinica tatălui, mă voi îngropa mai devreme, a explicat Ludmila Nicolaevna. După conversația cu mama, Alinei nu i-a fost somn toată noaptea. Se simțea vinovată că s-a concentrat prea mult pe sine și a uitat de părinți. Aceștia se obișnuiseră să se arate puternici și să nu se plângă de nimic, dar problema era reală. În plus, vârsta înaintată și bolile agravate. Alinei îi era clar ce însemna clinica pentru tatăl ei. El a creat-o cu mulți ani în urmă de la zero, economisind mulți bani pentru asta. A investit toate economiile familiei în această aventură. Riscul ca clinica să falimenteze era mare, iar Ludmila Nicolaevna înțelegea acest lucru, dar nu a încercat niciodată să-și oprească soțul. Cunoașterea acestei povești, în adolescență, Alinei i-a cerut mamei cum a reușit să facă asta. Fetiță, ai fi văzut ochii tatălui când vorbea despre clinica lui, despre medicii pe care îi va invita, despre echipamentele pe care le va cumpăra, despre operațiile unice pe care le vor efectua. El strălucea pur și simplu. Seara, nu era nevoie să aprindem lumina. Mi-a fost frică să rămân fără nimic? Desigur. Dar pur și simplu nu puteam să iau această speranță, această bucurie. Înțelegeam că, chiar dacă vom falimenta, tot vom reuși să ne ridicăm de pe genunchi și să începem totul de la zero. Iar dacă vom câștiga, vom fi cei mai fericiți oameni din lume. Așa a fost, îi povestea Ludmila Nicolaevna. Știi zicala italian înțeleaptă? Familia nu este totul, familia este tot. Așa este, adăuga Valeriu Ivanovici, winking la fiica sa. În zilele de după conversația cu mama, aceste cuvinte nu ieșeau din capul Alinei, a început să se gândească să se întoarcă măcar pentru o vreme în orașul natal și să fie alături de cei dragi. Dar a lua concediu imediat după promovare nu era o opțiune,
conducerea nu ar fi înțeles. Atunci a decis să vorbească cu șeful despre un program de lucru la distanță, măcar pentru o vreme. Și s-a acceptat cererea. Aline i-a strâns o valiză și a plecat la 1000 de kilometri de Moscova, în casa în care a crescut. Acolo totul era familiar și cunoscut, dar părea ca o păpușă, ca ceva din care fata crescuse deja. Acest lucru a făcut-o pe Aline să se simtă puțin tristă, dar mult mai multe motive de tristețe îi oferea starea tatălui. Totul era mult mai rău decât îi părea. Valeriu Ivanovici era într-adevăr aproape orb. Chiar și ochelarii cu dioptrii foarte mari îl ajutau puțin. Mama avea grijă de el acasă, iar el nu ieșea singur afară, în cel mai bun caz cu câinele Ghidric, pe care părinții l-au luat recent. Așa că Alinei i-a fost clar de ce aveau nevoie de un nou animal de companie, de care nu i s-a explicat anterior apariția în casă a unui alt câine. Pe fondul grijilor suplimentare, mama a cedat. A slăbit mult, a apărut multe riduri. Expresia feței ei era aproape întotdeauna tristă, deși înainte nu îi dispărea zâmbetul. Alinei îi era greu să se confrunte cu realitatea și întreba cum poate ajuta părinții. Pentru noi, faptul că ai venit să ne vizitezi este deja o mare ajutor. Fetiță, răspundea mama. Dar așa? Nu vei conduce clinica în locul tatălui. Ai destule de făcut. Nu te desprinzi de laptop. Așa că fii fericită. Nu avem nevoie de mai mult. Aline i-a petrecut o lună la părinți, deși parțial a descărcat-o pe mamă de grijile din casă. Se ocupa de curățenie, pregătea prânzuri și cine. Într-o zi de weekend, a decis împreună cu mama să meargă la vega, la poartă le-a deschis un tânăr cu o față posomorâtă. La început, Alinei nu i-a venit să creadă că este Alexei. Vârsta l-a afectat și pe Filip. A devenit foarte slab. Afacerea lui a trecut practic la Alexei. Fiul său cel mare, Alexandru, dimpotrivă, s-a îndepărtat de familie, s-a mutat departe. Se pare că lucrează la poliție, a explicat mama. Înțeleg. Și Ecaterina? A întrebat Alina. Oh, Ecaterina, este o adevărată frumusețe. Ce fată! Nu mai este fată, ci domnișoară, logodnică. Arată foarte bine, părul ei roșu se ondulează, ochii verzi. O adevărată frumusețe. Oh, și va mai frânge multe inimi de bărbați. A continuat mama. Alinei i s-a părut că zâmbește, iar femeile au intrat în curte. La adăpost era zgomot, dar nu atât de mult ca înainte, era vizibil mai liniște. Alexei nu se mai ocupa de adăpost cu aceeași pasiune ca Filip, îl susținea mai mult din respect pentru tată. Aici mai erau doar 20 de câini, nu mai mult, a explicat Ludmila Nicolaevna. Unde au dispărut ceilalți? A întrebat Alina. Rămâne doar să ne imaginăm. Alexei spune că unii câini au murit, alții au fugit, dar oamenii spun că el a otrăvit o parte și a eliberat alta. Dar cine știe? Toate acestea sunt zvonuri. Dar, în general, totul merge în direcția în care adăpostul este întreținut exclusiv pentru Filip. Alexei ar fi scăpat deja de toți câinii, dar știe că dacă va face asta, inima tatălui nu va rezista. Sunt sigură că atunci când Filip nu va mai fi, Vega nu va mai exista, a răspuns mama. Înțeleg. Totul este trist, a spus Alina. În răspuns, femeia doar a ridicat din umeri, ca și cum ar fi vrut să spună că nu se poate face nimic. Dar gândurile triste au fost întrerupte de Ecaterina, care a ieșit din casă. Mama nu a mințit. Fata avea într-adevăr o frumusețe magnetică. Câte zile, câte iernii! Cât de fericită sunt să te văd! A strigat fiica lui Filip cu aceeași spontaneitate și a sărit în brațele Alinei. Ecaterina, draga mea, și eu sunt foarte fericită de întâlnirea noastră. A răspuns oaspetele și a deschis brațele pentru prietena ei. Ce bine arăți! Ha-ha, mulțumesc! Nu ca o fată din capitală, desigur, dar pentru standardele noastre provinciale, este foarte bine, a glumit Ecaterina. Dar nu mai zice asta, în Moscova mai sunt multe frumuseți, plus că sunt naturale. Ah, ai putea juca în filme, a spus Alina. Ce filme? A răspuns prietena cu tristețe. Tatăl este foarte rău, Alexei este mereu supărat, iar acești câini. Alexandru nu vorbește aproape cu noi, nu îi place toată această poveste cu adăpostul. Și mie, să fim sinceri, nu îmi place. Dar nu am de ales, este totuși afacerea vieții tatălui. Dar hai să ne plimbăm mai bine. Știu că ai fost în America. Și prietenele, luând Alexei de la câțiva câini,
au plecat cu ei la plimbare. În timpul plimbării, Alina i-a povestit despre munca ei, despre călătoria în Statele Unite și despre viața socială din capitală. Ecaterina o asculta cu gura căscată. Wow, îmi este invidie pe tine, Aline, și nu pot face nimic. Dar nu te îngrijora, ai tot timpul din lume, a ciriit Ecaterina. Dar destul, tu ai tot viitorul înainte. Se vede că ești foarte isteață. Spune-mi, cum îți merge? Îmi merge bine. Ca Alexandru Bela, studiez la Colegiul Industrial și Umanitar la secția Sisteme și Complexe Informatice. Știi, tot felul de lucruri tehnice. Mie, sincer, nu-mi place deloc. În plus, nu înțeleg prea multe. Mă salvează ochii frumoși. Le cer colegilor mei să mă ajute, sunt bucuroși să se străduiască. Cu ajutorul lor, trec examenele. Dar, în general, mă interesează foarte mult ceea ce faci tu. SMM și tot ce ține de asta. Chiar am un mic job în acest domeniu. Mă ocup de rețelele sociale ale unui bar, m-au angajat printr-o cunoștință. Aici mă distrez, îmi place foarte mult. Fac tot felul de poze frumoase, inventez descrieri, concursuri. Povestea Ecaterina. Wow, sună grozav. Principalul lucru este să nu te oprești. Direcția este promițătoare. Când vei crește, te voi invita la un stagiu în Moscova. A răspuns Alina cu entuziasm. E stabilit, a râs prietena în răspuns. După aceea, prietenele au dus câinii înapoi. Luna a trecut fără să-și dea seama, deși a fost o lună extrem de dificilă pentru Alina. A lucra de la distanță nu a fost atât de simplu, deoarece funcția de conducere pe care o ocupase recent implica o mulțime de întâlniri personale și discuții în culise. Totul a fost mutat în Zoom, ceea ce a făcut comunicarea mai puțin eficientă. Cu toate acestea, fata știa că a făcut alegerea corectă, petrecând timp cu familia. La Moscova, s-a cufundat din nou în muncă. Din fericire, acum nimic nu o mai distrăgea. A îndeplinit pe deplin așteptările conducerii și a dovedit că a fost trimisă în SUA și apoi promovată nu degeaba. În câteva luni, indicatorii companiei lor s-au îmbunătățit, numărul clienților a crescut. Alinei i s-a părut că, în sfârșit, viața ei a început să fie mai bună, dar nu a fost așa. Într-o noapte, a fost trezită de un apel de la mama. Cu o mână tremurândă, Alina a apăsat butonul Acceptare apel. Alo, mamă, ce s-a întâmplat? Este totul în regulă cu tata? A întrebat ea cu o voce tremurândă. Da, fetiță, nu te îngrijora, totul este în regulă. A răspuns mama. Se auzea că abia își controla plânsul. Adică, el este viu, dar a avut un accident. El a ieșit pe stradă, mai exact, cu câinele Rick, ei au făcut asta de multe ori, și totul a fost întotdeauna bine. Dar de data aceasta, câinele s-a agitat, Dumnezeu știe ce l-a apucat, și a început să alerge înainte. Tatăl a alergat după el, a alunecat, a căzut și s-a lovit la cap. Acum este în spital. La început nu am vrut să-ți spun, să nu te supăr, dar Valeriu nu se simte mai bine. Are o traumă craniocerebrală închisă. Așa că nu m-am putut abține și te-am sunat. Îmi pare rău că te-am trezit. Ce? Mulțumesc că ai sunat. Nu plânge. Totul va fi bine. Plec spre aeroport. Voi veni cu primul zbor. A răspuns Alina și imediat a început să-și facă bagajele. Aproape de prânz, duminică, ea era deja în salonul tatălui. Acesta își revenise, dar arăta extrem de epuizat. Abia putea să-și miște limba și nu putea ține o lingură. Tati, am venit. Totul va fi bine. Nu te îngrijora și adunăți forțele, l-a liniștit fiica lui. Ea a luat o săptămână de concediu fără plată. Tot acest timp nu s-a despărțit de tată, l-a dus la o clinică mai bună. I s-a prescris un tratament bun, iar până duminica următoare, bărbatului i-a fost vizibil mai bine. Totuși, nu se putea numi energic. Ludmila Nicolaevna a mers să o conducă pe Alina la aeroport. Știi, draga mea, am decis să ies la pensie și să am grijă de tată. Nu-i nimic, avem rezerve, ne ajung, mai ales că clinica lui, până reușim să ne menținem activele. Nu știu, totuși, cât va dura, a mărturisit mama. Indiferent cât de amar mi-ar fi să spun asta, dar ai dreptate. Știu cât de mult îți place munca ta, dar vezi și tu cum se desfășoară lucrurile.
Familia este cea mai importantă, a răspuns Alina. Nu, draga mea, familia este totul, a zâmbit Ludmila Nicolaevna, a îmbrățișat-o pe fiică și s-a despărțit de ea. În timpul zborului, aceste cuvinte nu ieșeau din mintea fetei. De data aceasta, la întoarcerea în Moscova, ritmul agitat al capitalei nu a distrat-o și nu a scutit-o de îngrijorările celor dragi. Nu a avut posibilitatea să-i viziteze des. Până la urmă părinții locuiau la mii de kilometri distanță, nu pot zbura sau călători atât de ușor. Să ia la ea, de asemenea, nu era o idee bună. Vârstnicii, obișnuiți cu un ritm mai calm, nu se vor putea adapta la o goană nesfârșită și se vor ofili rapid. Rămânea doar un singur lucru, să se întoarcă în țara natală. La început, acest gând o durea pe Alina. I se părea că acest comebac va distruge tot ce a obținut cu atâta muncă și efort de-a lungul anilor. Că tot ce a făcut până acum a fost în zadar. Dar Alina nu a fost niciodată pesimistă. În plus, călătoria în America a învățat-o să gândească pozitiv. Fata a început să se gândească dacă există vreo parte bună în mutare. La început părea că nu există deloc, dar apoi a realizat că există, și chiar destul de semnificative. Eu sunt un specialist bun, calificat, cu competențe rare, chiar unice pentru țara noastră. Totuși, în Moscova mai sunt specialiști de nivelul meu, dar în provincie nu. Asta înseamnă că acolo voi putea construi un adevărat imperiu de la zero și voi fi unic în felul meu, plus că voi duce profesia la un nou nivel. A gândit Alina. Fata a decis să privească mutarea ca pe o provocare și, după câteva luni, a scris o cerere de demisie. Acest lucru a șocat conducerea, dar au înțeles situația angajatei. Alina a împachetat valizele și s-a întors în orașul natal, unde fiecare stradă îi era bine cunoscută. Mama, la momentul respectiv, a ieșit la pensie, așa cum plănuise. Venitul familiei, obișnuit să trăiască pe picior mare, a scăzut. Alina înțelegea că acum îi revine și o responsabilitate financiară suplimentară. Fata plănuia să deschidă propria agenție de SMM, dar mai întâi trebuia să rezolve problema cu clinica tatălui. S-a ocupat de afaceri, a pus partenerii la punct și le-a dat de înțeles că nu este de glumit cu ea. Starea lui Valeriu Ivanovici s-a îmbunătățit vizibil. Chiar părea mai tânăr. Mama se bucura. Dar Alina nu avea timp să se relaxeze. A venit vremea pentru noi realizări. A studiat toate centrele de afaceri locale și a închiriat un birou în cel mai bun dintre ele. Din fericire, în Moscova câștigase bine și cheltuia puțin. Economiile ar fi trebuit să fie suficiente pentru a-și deschide propria afacere. Dar aceasta era o joacă din seria totul sau nimic. Existau riscuri, dar familia Kritski avea deja o experiență de succes cu clinica tatălui, iar acest lucru o încuraja pe Alina. Spațiul cu feronerie panoramică se afla la etajul 16, iar de acolo se deschidea o priveliște minunată care îți tăia respirația. Trebuia să angajeze specialiști. Când vine vorba de găsirea angajaților pentru o companie care încă nu s-a deschis, această problemă devine complicată, puțini vor să riște și să se asocieze cu cineva necunoscut. Dar Alina știa toate trucurile publicității și, în cele din urmă, a atras cei mai buni specialiști din oraș. La început, echipa era mică, doar 5 persoane, plus ea însăși. Dar erau adevărați profesioniști. Alina înțelegea perfect că nu este vorba despre cantitate, ci despre calitate, iar în acest aspect era încrezătoare. Datorită unei campanii publicitare bine structurate, agenția a crescut și a atras tot mai mulți clienți. Numele Alina era cunoscut la nivel rus, iar din acest motiv mari companii din regiune veneau la ea. Angajații angajați s-au dovedit a fi eficienți. Toți lucrau profesionist, abordau munca cu atenție și responsabilitate. După 6 luni, Alina a recuperat cheltuielile și a ajuns la zero. În față se proghilau perspective vesele. Această situație pozitivă o încuraja pe fată și îi permitea să nu se gândească la cum ar fi putut evolua cariera ei în Moscova. Nu cumva te gândești prea mult la carieră, draga mea? Și familia, ce se întâmplă cu copiii? Îi spunea mama. Eu am iubit foarte mult munca mea, știi, și totuși nu a fost pe primul loc pentru mine. Înțeleg totul, mama, fiecare lucru la timpul său, raționa înțelept Alina. Fata a început să se îngrijoreze puțin de viața personală. În Moscova nu se observa atât de mult, deoarece acolo erau mai mulți muncitori obsedați de carieră. Dar în provincie, oamenii gândesc diferit și pun alte lucruri pe primul loc. În plus, prietenele din copilărie,
aflând despre întoarcerea Alinei, au început să o invite la plimbări. În timpul întâlnirilor, s-a descoperit că aproape toate erau deja măritate, multe aveau copii, iar unele chiar mai multe. Toate acestea o făceau pe Alina să se gândească tot mai des la căsătorie. Dar unde să-l caute pe bărbatul visurilor? Fata nu mai gândea atât de romantic ca în tinerețe. Nu mai avea nevoie de un singur prinț pe un cal alb, cu care să se îndrăgostească din prima clipă. Era suficient un bărbat de încredere. Principalul era să fie grijuliu, responsabil și iubitor. Așa cum se întâmplă adesea, soarta a intervenit. Alina avea puțin timp liber pentru distracții, așa că un candidat potrivit, ceea ce nu e de mirare, s-a găsit datorită muncii. În ultima vreme, toată atenția fetei era concentrată asupra agenției sale, iar clinica tatălui nu o mai interesa, fiind convinsă că după prima ei intervenție totul este în regulă. Dar, așa cum s-a dovedit, nu era totul atât de roz. Într-o zi, a primit un apel de la un număr necunoscut. Alina Valerievna, a spus o voce masculină plăcută. Da, a răspuns fata surprinsă. Foarte rar îi se adresa cineva cu numele și prenumele. Bună ziua, mă numesc Roman Kolesnikov. Roman Vyacheslavovic. Poate că mă mai ții minte. Sunt unul dintre partenerii tatălui tău, de asemenea medic stomatolog. De fapt, te sun în legătură cu clinica. Există câteva probleme, dar nu este o discuție telefonică. Ar fi mai bine să discutăm față în față. Găsești timp liber pentru o întâlnire? A întrebat bărbatul. Desigur, a răspuns Alina. Hai să ne vedem chiar în seara asta. De ce să mai așteptăm? Îți va fi convenabil? Da, atunci la restaurantul Luna, pe strada Vetrova. Pe curând, a spus bărbatul și a închis. Numai ce viața începe să se așeze și din nou totul se destramă, s-a gândit dezamăgit Alina. Totuși, unde nu ne pierdem, ne vom descurca. A ajuns la restaurant direct din birou, îmbrăcată confortabil, purtând haine cu care se obișnuise încă în SUA, un hanorac cu un imprimeu strident, blugi rupți, Adidas. Pe cap avea un coc. Chiar și în capitală, a merge în localuri de divertisment în acest fel era o practică obișnuită, dar în provincie era încă considerat de bun simț să te îmbraci frumos pentru o ieșire la restaurant. Alina a realizat acest lucru când a intrat în sală. La o masă o aștepta un bărbat elegant într-un costum de afaceri cu cravată. Era cu aproximativ 15 ani mai în vârstă, dar arăta foarte tânăr. Îi completa imaginea un zâmbet fermecător și gropițe pe obraz. Alina s-a simțit stânjenită. Contrastul dintre aspectele lor era prea evident. I-a părut rău că nu a purtat o rochie astăzi, deși gândul acesta îi trecuse prin minte încă de dimineață. Dar nu mai era nimic de făcut, trebuia să compenseze cu farmec. În plus, fata și-a amintit că nu venise la o întâlnire romantică, ci la o întâlnire de afaceri. Alina Valerievna, mă bucur să te văd. Roman s-a ridicat politicos de pe scaun pentru a o saluta pe oaspete. Poți să-mi spui doar Alina? Foarte rar mă numesc cu patronimic. A răspuns fata zâmbind. Cum dorești? Ai o școală de capital în spate, acolo este într-adevăr comun, a răspuns Roman cu bunăvoință. Ei bine, să trecem la treabă. Te-am chemat pentru a te informa despre o rebeliune iminentă pe navă, mai exact, în clinică. O serie de parteneri intenționează serios să te arunce peste bord și să lase frâiele conducerii exclusiv în mâinile lor. Dar de ce ar trebui să-ți acord încredere? A întrebat Alina cu precauție. Îți înțeleg temerile, dar poți să afli singură despre mine de la tatăl tău. Cred că părerea lui va fi extrem de favorabilă. L-am respectat întotdeauna și l-am considerat mentorul meu principal. El m-a tratat ca pe un fiu. De fapt, sunt unul dintre puținii parteneri care i-au fost fideli ani de zile. A spus Roman convingător. Ce bine, să zicem că te cred, dar asta nu mă sperie. Rebeliunile pe acest vas se întâmplă cu o regularitate demnă de invidie, dar, din fericire, nava este încă pe curs, familia mea o conduce. A răspuns Alina cu îndrăzneală. Nu, acum este o cu totul altă poveste. Au angajat cei mai buni avocați și au conceput un plan complet fraudulos. Dacă nu intervenim la timp și nu începem acțiuni de răspuns, mă tem că familia ta va ajunge pe margine, te rog să mă ierți, a răspuns bărbatul. Despre ce acțiuni de răspuns este vorba? A întrebat Alina, îngrijorată. Totuși, nu sunt avocat. Dar am specialiști buni.
Știu că mama ta a lucrat și în acest domeniu, dar cu tot respectul pentru Ludmila Nicolaevna, aceasta nu este specializarea ei. A lucrat toată viața în dreptul familiei, iar aici este vorba despre finanțe, bani mari și escrocherii serioase, a explicat Roman. Ce propui să facem? A întrebat Alina, îngrijorată. Știu că sună foarte îndrăzneț, dar îți propun să-mi acorzi încredere. Mă voi ocupa de această problemă și voi încerca să o rezolv. Nu pot oferi garanții, dar voi face tot posibilul, crede-mă, a spus Roman, iar Alina a înghețat. Pe cântar erau prea multe, iar discuția nu se referea doar la o afacere prosperă, clinica care le-a hrănit familia toată viața, ci la onoarea familiei lor, la reputație. Fata înțelegea că dacă se va implica în aceste dispute, va pierde prea multă energie și forță, ceea ce ar putea afecta și afacerea ei, iar acest lucru nu putea fi permis. Rămânea doar să se încreadă în acest străin fermecător și de încredere. Bine, să facem așa, a spus Alina hotărâtă și i-a întins lui Roman mâna pentru o strângere de mână. Îți mulțumesc pentru sinceritate. Sper că nu mă înșei. Aș fi recunoscătoare dacă chiar mă ajuți. Voi face tot posibilul, promit, a răspuns bărbatul și i-a strâns mâna fetei. Gestul a fost ferm și puternic. Alina a decis să nu le spună părinților despre această conversație și să nu-l pună pe tată în temă. Acesta deja se simțea vizibil mai rău în ultima vreme, iar veștile triste ar fi putut agrava situația. Rămânea doar să aștepte. De câteva ori pe lună, Kolesnikov lua legătura și îi povestea în detaliu ce a făcut. Ca dovadă, trimitea o serie de documente. Totul părea extrem de convingător. Alina era mulțumită. În cele din urmă, după câteva luni de războaie financiare și birocratice, bărbatul, așa cum promisese, a reușit să rezolve conflictul pe cale pașnică și cu puțin efort. Clinica a rămas în familia Kritsky. Toți ceilalți parteneri au fost excluși din conducere, Roman l-a lăsat doar pe el. Cu permisiunea dumneavoastră, desigur, a precizat el. Desigur, nu ne opunem. Vă suntem foarte recunoscători, a spus Alina. În cele din urmă, i-a spus totul tatălui ei. Acesta doar s-a apucat de inimă, ca și cum ar fi ascultat povestea unui thriller financiar. Nu te îngrijora, tată. În această poveste a avut loc un final fericit. Am rezolvat totul. Iar eroul principal aici, desigur, este Roman Vyacheslavovic, a explicat fiica. Doar Roman, a corectat bărbatul zâmbind. Disputele de afaceri au unit bărbatul și fata, iar între ei a început o poveste de dragoste. Mai exact, nu a început brusc, ci a evoluat treptat, dar cu timpul s-a dezvoltat în ceva mai mult. Alina era încântată de manierele lui Roman, de galanteria și educația lui, iar bărbatul era fascinat de strălucirea și curajul fetei. Opozițiile se atrag, a glumit Alina când le-a anunțat părinților despre uniunea lor. Părinții s-au bucurat, dar curând Ludmila Nicolaevna a avut o discuție sinceră cu fiica ei despre dragoste. Fata mea, ești o tânără independentă, iar alegerea ta nu va fi contestată de nimeni. Dar este datoria mea să te avertizez. Roman are un rol de erou al iubirii, este considerat un mare cuceritor. Crezi că de ce are peste 40 de ani și este încă burlac? Așa că nu te grăbi, observă-le, a spus mama. Alina a dat din cap, dar imediat a uitat de avertizările mamei. Dar Alina nu mai putea fi oprită. S-a aruncat cu capul înainte în povestea lor de dragoste și s-a simțit imediat cu 5 ani mai tânără. Se părea că și Roman experimenta același spectru de emoții. După o lună, Alina s-a mutat la iubitul ei. Acesta avea un apartament spațios în centrul orașului. Cererea de căsătorie a fost o continuare logică. Roman a cerut-o pe Alina să-i fie soție într-o veche moșie, unde au venit pentru o excursie. De fapt, totul fusese planificat dinainte. Bărbatul a angajat un violonist, care la momentul potrivit a început să cânte o melodie romantică. Roman s-a așezat în genunchi și a întins Alinei un inel cu un diamant mare. Vei fi soția mea? A întrebat el iubita. Bineînțeles că da. A răspuns Alina și s-a aruncat în brațele iubitului. Totul a fost surprins de un fotograf invitat dinainte. Nunta urma să fie organizată grandios, conform statutului și poziției lor. Totuși, pentru Alina era important ca ceremonia să nu fie prea extravagantă. În cele din urmă, s-a inspirat dintr-o ceremonie la care a participat în timpul vieții sale în America. Înregistrare pe malul unui lac, arcade de flori,
muzică live, un bufet cu șampanie. Oaspeții erau puțini, dar fiecare dintre ei era de mare valoare. Oaspeții se bucurau. Doar Ludmila Nicolaevna dădea din cap uneori, ca și cum ar fi presimțit o nenorocire. Dar Alina nu voia să se gândească la nimic rău. Pentru prima dată în viața ei, a dat prioritate vieții personale, nu carierei, și voia să se bucure de fiecare moment al lunii de miere, care, de altfel, a avut loc pe malul oceanului. Totul era ca în filme. Tinerii nu s-au certat niciodată. Părea că în cuplu domnea o armonie completă. Vezi, cât de bine este că ne-am căsătorit deja la o vârstă destul de matură, când amândoi ne-am jucat și știm ce vrem, îi spunea Alina soțului. Asta e adevărat, răspundea soțul. La întoarcerea în țară, s-au întors la rutina obișnuită. Amândoi s-au dedicat muncii, căci fiecare dintre ei era un muncitor. Afacerile în agenția de SMM a Alinei mergeau bine. A început să se gândească să deschidă o filială în orașul vecin și chiar a mers acolo pentru o recunoaștere. Roman a preluat responsabilitățile legate de clinică. Alina s-a retras practic complet din această problemă, iar acest lucru îi oferea posibilități de manevră. Draga mea, nu aș fi putut visa la ceva mai bun pentru tine, îi spunea tatăl cu bâlândețe. Pe fundalul schimbărilor din familia lor, el a început să se simtă vizibil mai bine. Din bucurie, chiar a început să facă mers nordic. Alina îl îmbrățișa înapoi și zâmbea. Și doar Ludmila Nicolaevna nu împărtășea entuziasmul general, dar nici nu se băga în treburile personale ale fiicei. Se pare că este atât de minunat când ai lângă tine un bărbat de încredere, care își asumă o parte din responsabilități și se gândește la muncă. A fi puternic este, desigur, bine, dar cu măsură. Chiar nu-mi vine să cred că spun asta, dar așa este, a spus fata. Alina a decis să-și extindă echipa agenției, căutând din nou cei mai buni. Chiar a reușit să o atragă pe fosta ei colegă din Moscova, Iulia, promițându-i un salariu impresionant și sarcini interesante. Își putea permite. Dar nu angaja doar specialiști pregătiți. Femeia de afaceri îi plăcea să implice tineretul în muncă. Alina știa din experiența ei că tinerii sunt adesea mai motivați să muncească decât colegii lor mai experimentați. În plus, tinerii erau plini de idei noi, iar șefa salonului îi încuraja. Cel mai adesea, tinerii angajați îi căuta prin intermediul recrutorilor sau recomandărilor colegilor, dar uneori îi aducea și ea. Așa a fost și cu Ecaterina. După căsătorie, Alina s-a întâlnit întâmplător cu o prietenă pe stradă. Ecaterina flirta cu un băiat. O singură privire la cuplu era suficientă pentru a înțelege că tânărul era complet îndrăgostit de ea. Dar, observând-o pe Alina, Ecaterina l-a lăsat cu ușurință pe cavalerul ei și, fără să se despardă de el, a alergat la prietenă. Draga mea, salut! A început fata conversația cu bâlândețe și șiretenie, ca o vulpe. Ecaterina, salut! Mă bucur să te văd. Cu fiecare zi ești tot mai frumoasă. A remarcat femeia de afaceri. Oh, lasă-mă! A răspuns fata cu flirt. Dar nu doar observațiile mele o dovedesc, ci și atenția băieților. Nu am scăpare de pretendenți, nu-i așa? A continuat Alina zâmbind. Așa este, da. A răspuns Ecaterina și a continuat imediat. Dar ce folos de la ei? Niște romantici săraci. Și tu gândești destul de pragmatic pentru vârsta ta, a observat prietena. Dacă vrei să trăiești, trebuie să te descurci, a glumit Ecaterina și a schimbat subiectul. Ce facem noi, vorbind doar despre mine? Pretendenții sunt una, dar soțul este cu totul altceva. Te felicit pentru noul tău statut. Mulțumesc, draga mea, a răspuns Alina. Sper că ai ales un bărbat demn de tine, a întrebat Ecaterina zâmbind. Cu regaliile tale, nu oricine se potrivește. Ei bine, acum m-ai făcut să mă simt stânjenită. Regaliile sunt regalii, dar, de fapt, toate noi, femeile, vrem același lucru. Să fim iubite, să avem grijă de noi și să ne permitem să fim slabe, măcar din când în când, a împărtășit Alina înțelepciunea vieții. Cuvinte de aur, a observat Ecaterina. Și cum e? Te-a înconjurat soțul cu dragoste și grijă? Da, a răspuns scurt noua soție și a zâmbit. Oh, te invidiez, cu invidie albă, desigur. E grozav, a concluzionat prietena. Apoi fetele au început să discute despre muncă.
Alina a povestit că a delegat responsabilitățile legate de clinică soțului, iar ea s-a concentrat pe agenția de SMM. Această activitate îi aducea mai multă bucurie și câștiga mai mulți bani. Până la urmă, ea era expertă în primul rând în acest domeniu, iar în medicină nu se pricepea. Și cine sunt clienții tăi? A întrebat curioasă Ecaterina. Oh, sunt foarte mulți și foarte diferiți. Lucrăm atât cu persoane individuale, dezvoltându-le brandul personal, cât și cu companii, lucrând la imaginea lor în rețea. Printre acestea se numără lanțuri de restaurante, magazine de flori, saloane de mobilă, da, mulți alții. De ce întregi? A întrebat femeia de afaceri. Dacă ți amintești, data trecută ți-am spus că, în paralel cu studiile, am început să lucrez, să gestionez și eu rețelele sociale. Atunci aveam un singur client, acum sunt deja 3. Așa că, în oarecare măsură, suntem colegi, doar la scale diferite, a explicat Ecaterina cu flirt. Ascultă, e grozav. Ce părere ai despre a lucra pentru mine? Te vei îmbogăți cu experiență, iar eu nu te voi dezamăgi cu salariul. Sunt sigură că clienții tăi îți plătesc mai puțin. Plănuiesc să deschid o filială în orașul vecin, dar și la noi echipa se va extinde. Așa că avem loc, avem nevoie de oameni talentați, eu întotdeauna sunt pentru creativitate. Ce părere ai despre asta? A întrebat Alina. Pentru mine ar fi o onoare, a răspuns Ecaterina cu bucurie și a aplaudat. Asta e minunat. Și de ce nu m-am gândit la asta mai devreme? Îmbătrânesc, a glumit femeia de afaceri. Oh, lasă-mă, nu e nimic înfricoșător. Când pot începe? Cu ochii strălucind, a întrebat Ecaterina. Mai întâi spune-mi, vrei să lucrezi în acest oraș sau ești de acord cu o mutare? A întrebat Alina. În acest oraș. Nu am altă opțiune. Tatălui îi merge din ce în ce mai rău, Alexei devine din ce în ce mai rău cu fiecare zi, cu câinii nu mai facem față, sunt din ce în ce mai puțini, a răspuns Ecaterina și s-a întristat. Hei, unde dispar ei? S-a mirat Alina. A răspuns Ecaterina evasiv. Bine, am înțeles, să nu mai vorbim despre asta. Mă bucur că ai acceptat oferta mea. În zilele următoare voi lua legătura cu tine și îți voi spune când trebuie să înced munca și care vor fi exact responsabilitățile tale, a concluzionat proprietara agenției. Am înțeles. A răspuns prietena cu bucurie, a sărutat-o pe Alina pe obraz și a fugit, luându-și rămas bun în trecere. Seara, Alina i-a povestit soțului despre această întâlnire și a adăugat că a decis să o angajeze pe tânăra prietenă. Dragă, uneori mă uimește extrem de tare, a reacționat Roman la veste. Îți urmărești atât de atent reputația agenției tale, alegi cu grijă angajații, plătești unora dintre ei salarii mai mari decât cele din Moscova, doar ca să lucreze cu tine cei mai buni dintre cei buni. Și acum, dintr-o dată, ești gata să angajezi o fată de pe stradă, iartă-mă pentru sinceritate, a evaluat critic ideea soția. Nu fi atât de snob, Ron în primul rând, ea nu este o fată de pe stradă, ci o tânără isteață cu experiență în acest domeniu, chiar dacă nu foarte mare. În al doilea rând, una dintre misiunile agenției mele este tocmai aceea de a ajuta tinerii talentați și de a le oferi oportunități în viață, a răspuns Alina cu gravitate. Oh, te vei pentru asta, amintește-ți cuvintele mele, continua să murmure Roman. Dar eu nu mă voi căi. Și tu mă vei ajuta în asta, l-a provocat soția. Interesant, cum anume? S-a mirat soțul. Pentru început, o voi pune pe Ecaterina să se ocupe de rețelele sociale ale clinicii noastre. Și va fi sub supravegherea ta. Iar tu nu vei lăsa pe nimeni să scape, sunt sigură de asta, a declarat Alina. Ai gândit bine, desigur, a remarcat ironic Roman. Nu am altceva de făcut. Nu te îngrijora. Îi voi aloca ajutoare pe Iulia. Nu degeaba am adus-o din Moscova. Ea o va coordona pe Ecaterina și o va îndruma în direcția corectă. Am gândit bine, spune, a întrebat Alina cu bucurie. Nu voi obosi niciodată să mă minunez de inițiativa ta, a spus bărbatul cu un ton sarcastic. Dar toate ideile de afaceri le propun să le amânăm pentru mâine, iar acum să ne ocupăm de ceva mai interesant. A zâmbit viclean Roman, a ridicat-o pe soție în brațe și a dus-o în dormitor. Alina nu se gândea să se opună. Pasiunea dintre ei nu se stinsese încă. Alina credea că așa va fi mereu. În ziua următoare, a luat legătura cu Ecaterina și i-a spus că poate începe de la începutul săptămânii următoare.
La telefon s-a auzit un țipăt de bucurie. Alina era și ea mulțumită. Se afla într-o perioadă fericită a vieții sale și dorea să facă bine altora. Ecaterina a venit la birou luni. Cu un interes neascuns, a început să examineze biroul din zgârie nori. Feronerie panoramică, open space spațios, tehnologie modernă, colegi prietenoși. Alina chiar a adunat o echipă excelentă. Nu-mi vine să cred că toate acestea se întâmplă cu mine. Ciupiți-mă, a ciriit cu bucurie noua angajată. Era evident că urma să învețe încă foarte multe, dar era pregătită să învețe, mai ales de la astfel de profesioniști. Chiar ai avut un noroc fantastic, așa că nu rata această oportunitate, i-a spus Iulia, care fusese desemnată să o coordoneze pe Ecaterina. Alina venea la birou puțin mai târziu decât subalternii ei. Când a trecut pragul agenției luni, s-a surprins plăcut văzând că Ecaterina reușise deja să câștige simpatia întregii echipe. Angajații râdeau și discutau întâmplări amuzante din muncă. E bine, înseamnă că ne vom înțelege, a dat verdictul femeia de afaceri. Cu siguranță, a răspuns cu încredere noua angajată. Alina nu s-a înșelat. Ecaterina Evpriam era foarte isteață. A învățat rapid materialul nou și a înțeles toate subtilitățile. Dar proprietara agenției a decis să se intereseze de părerea Iuliei despre nouă. Ce părere ai despre ea? Totuși, tu lucrezi mai strâns cu ea? A întrebat ea colega din Moscova. Este foarte ageră, fermecătoare și activă. Acesta este un mare plus. Dar are o oarecare vicleșug și chiar o umbră, așa să spun. Te aștept să vină cu vreo surpriză, așa să spun, și-a împărtășit opinia Iulia. Oh, lasă, nu-ți mai imagina, a dat din mână Alina. Timpul va arăta, a concluzionat filozofic colega. După câteva săptămâni de stagiu, s-a decis că Ecaterina poate fi implicată în proiecte concrete. Era vorba în primul rând despre clinică. Oh, este atât de responsabil, a răspuns noua angajată cu emoție. Dar nu voi dezamăgi. Să fie bine, a răspuns Alina zâmbind. Pentru a înțelege mai bine cu ce va lucra, Ecaterina a mers la instituția medicală pentru o excursie. Șefa a dus-o acolo personal. Nu a mai fost acolo de mult, e timpul să fac o vizită, i-a spus ea subordonatei. La clinică, le-a întâmpinat Roman. A sărutat-o pe soție și a salutat noua angajată. Ecaterina, ca de obicei, era extrem de prietenoasă și drăguță. Pentru mine va fi o onoare să lucrez cu dumneavoastră, a spus ea și i-a dăruit lui Roman cel mai fermecător zâmbet al său. Plăcut să aud, a răspuns bărbatul. E bine. Văd că între voi există deja un contact. Deocamdată, clinica va fi proiectul tău principal, Ecaterina. Nu este necesar să fii aici zilnic, dar va trebui să mai vii din când în când pentru a face fotografii noi și a aduna material pentru postări, a clarificat Alina. Cu plăcere. Îmi place la voi, a răspuns Ecaterina, fără a-și pierde zâmbetul. Seara acasă, Alina a decis să discute cu soțul despre noua angajată. Ce părere ai despre ea? L-a întrebat pe soț în timpul cinei. Nu e atât de rău pe cât mi-am imaginat, a răspuns soțul. Vezi, ți-am spus, va merge departe, vei vedea, a spus Alina și și-a turnat ceai atât ei, cât și soțului. Odată cu venirea Ecaterinei, rețelele sociale ale clinicii au prins viață. Numărul de abonați a crescut, acoperirea a crescut, iar conținutul a devenit mai vibrant și captivant. Femeia de afaceri se bucura că alegerea ei nu a dezamăgit-o din nou și că a adus în echipă un jucător puternic. Acest lucru îi permite Alinei să se concentreze cu o conștiință liniștită asupra deschiderii unui nou birou. Pentru asta, trebuia să călătorească frecvent în orașul vecin, uneori pentru câteva zile. Dar femeia de afaceri efectua călătorii de afaceri cu o conștiință liniștită. Agenția funcționa ca un mecanism bine uns, sănătatea părinților se îmbunătățea, iar în cuplul ei cu soțul domnea armonia. Și doar colega ei Iulia înțelegea că nu se poate vorbi despre o armonie completă în uniunea Alina-Roman. Ea continua să o coordoneze pe Ecaterina și a observat că aceasta vizita clinică prea des. Cred că nu este necesar să fie acolo atât de des, avem suficiente fotografii, materialul poate fi adunat și prin telefon, a spus Iulia. Oh, dar nu merg atât de des, a răspuns fata. În plus, de fapt, acolo sunt mai multe de făcut decât vă imaginați. Vrem să obținem un rezultat bun, nu-i așa? Rezultatele pentru această clinică sunt deja impresionante.
Nu uita că ți s-au adăugat și alți clienți. Concentrează-te pe ei, a spus cu fermitate coordonatoarea. Bine, a răspuns Ecaterina, nemulțumită. Cu Iulia era mult mai puțin prietenoasă decât cu Alina. Coordonatoarea a raportat comportamentul subordonatei sale șefei, dar Alina a fost inflexibilă. Îi plăcea foarte mult protejata ei și refuza să creadă că aceasta nu lucrează suficient sau, dimpotrivă, lucrează prea mult. Ești clar sub vraja acestei bestii roșcate, a concluzionat Iulia. Ce spui? În primul rând, nu este nicio bestie, ci doar o fată talentată cu caracter și o apariție strălucitoare. În al doilea rând, nu am căzut sub vraja nimănui, dar mă cunoști, eu sunt o stâncă, a insistat șefa ei. Bine, bine, tu ești în regulă, dar să nu cumva altcineva să cadă sub vraja ei, a adăugat Iulia. Ce vrei să spui? S-a mirat Alina. Nimic, doar îți doresc bine. Bine, hai să încheiem această discuție. Astăzi plec la noul nostru filiala, călătorie de afaceri pentru 3 zile, iar eu nu mi-am adunat încă lucrurile, a spus femeia de afaceri. Nu cumva ai început să călătorești prea mult? A întrebat colega. Ce să fac? Nimic. În o lună ne vom lansa și acolo va fi deja o echipă la fața locului, a explicat proprietara agenției. Înțeleg, a răspuns Iulia. Fata nu a dorit să-i explice prietenei motivele de îngrijorare, deși acestea existau cu adevărat. Într-o seară, a trecut întâmplător pe lângă clinică și a văzut o pereche sărutându-se chiar după colț. Imaginea romantică a atras atenția Iuliei, iar ea a frânat. Cât de mare a fost surpriza ei când a realizat că era Ecaterina, dar nu cu cineva, ci cu Roman. Fiind o martoră întâmplătoare a acestei scene, fata s-a simțit rău. S-a grăbit să plece de la clinică. În zilele următoare, în mintea ei se învârtea o singură întrebare: să-i spună Alinei despre asta sau nu? Pe de o parte, ar fi fost cinstit, pe de altă parte, ar fi putut să-i frângă inima prietenei. Căci era vorba de o trădare din partea a 2 persoane apropiate, iar a se amesteca în relațiile altora este o treabă nerecunoscătoare. Totuși, în curând, Iulia a primit vizita unui alt coleg. Acesta i-a spus că subiectul este delicat și i-a comunicat că a văzut-o și el pe Ecaterina cu Roman. Amândoi își iubeau șefa și îi doreau binele. A devenit clar că nu se putea tăcea despre asta, dar aveau nevoie de dovezi și de trădare, altfel Alina ar fi putut crede că doar o păcălesc. Știu ce am de făcut, a spus Iulia cu încredere. Fata avea acces la înregistrările camerelor de supraveghere nu doar din agenție, ci și din clinică. La vremea respectivă, Alina le instalase, inclusiv în biroul soțului. A făcut asta pentru transparența negocierilor de afaceri, dar viața a făcut ca acestea să fie utile în circumstanțe personale. Iulia a decis să studieze înregistrările. A dat peste un videoclip picant cu Roman și iubita lui roșcată. Se distrau chiar în birou. Chiar pe canapeaua pe care Alina o cumpărase. Iulia a așteptat întoarcerea prietenei din călătorie și a invitat-o la o discuție sinceră și dificilă. Prietenele au rămas în birou după muncă, iar Iulia a pornit videoclipul pe monitor. Obrazul Alinei s-a înroșit, iar lacrimile au început să curgă din ochii ei. Nu se poate! Ce nemernic! Dar ea? De ce face asta cu mine? Eu i-am dorit bine. A strigat soția trădată și a dat monitorul de pe birou. Iulia și-a plecat privirea și a stat tăcută. Alina s-a lăsat în plâns. A adus o viperă în sân. Dar tu, mamă, m-ai avertizat, și de ce nu te-am ascultat? Nu se mai oprea Alina. Ce vei face acum? O vei da afară pe Ecaterina și te vei divorța? A întrebat Iulia. Asta e de la sine înțeles. Dar nu totul deodată. Răzbunarea este un fel de mâncare care se servește rece. Într-o săptămână este ziua de naștere a lui Ron, un jubileu. Am închiriat un restaurant, vor fi o mulțime de oaspeți. Voi dori să arăt pe un ecran mare un videoclip despre cuplul nostru. Dar acum îl voi înlocui cu ceva mai picant, să știe toți despre realizările lui amoroase, a spus Alina cu un ton plin de răutate. Iulia a tăcut. Ea se gândea că prietena ar putea să se răzgândească, dar Alina era inflexibilă, făcea ca nimic să nu se fi întâmplat, continua să comunice cu Ecaterina și să-și exprime sentimentele față de soț. Nu îți poți imagina ce-mi costă asta. E foarte dezgustător. I-a mărturisit ea la prânz lui Iulia. În cele din urmă, a venit ziua de naștere. Restaurantul era decorat scump și bogat.
Sărbătoritul purta un costum scump, pe care l-a comandat special pentru ocazie. Pe mâini străluceau ceasuri elvețiene de statut. Roman strălucea și el. Alina făcea tot posibilul să pară că se bucură. În fața localului era o mulțime de mașini scumpe. La jubileu a venit toată crema orașului, de la autorități la oameni de afaceri de toate felurile. Au fost prezenți și subalternii sărbătoritului, precum și angajații agenției, inclusiv Ecaterina. Aceasta a venit la sărbătoare într-o rochie verde mini, care îi punea în evidență părul ei roșu. Pur și simplu strălucea. Desigur, la ziua de naștere au fost și părinții Alinei. Sărbătoarea era condusă de un prezentator. Acesta dădea pe rând microfonul oaspeților, iar aceștia spuneau toasturi. S-au spus multe lucruri frumoase. Roman a fost lăudat pentru devotamentul său față de muncă, profesionalism și abilități diplomatice. Când Alina auzea cuvântul devotament, abia își putea stăpâni râsul. Pentru a-i fi mai ușor, fata a început să consume alcool. La sfârșitul sărbătorii, când a venit rândul surprizei video, ea era deja beată. Iulia a observat asta și, știind ce a plănuit prietena, se îngrijora foarte mult pentru ea. Mai exact, se îngrijora mai mult pentru Valeriu Ivanovici. Înțelegea că pentru el va fi o lovitură. Va suferi pentru fiica sa trădată și pentru că lovitura în spate i-a fost dată de elevul său, camaradul său, partenerul său de afaceri, de la care nu te aștepți mai puțin. Dar a venit timpul surprizei. Prezentatorul i-a dat cuvântul Alinei. Ea abia se mai putea ține pe picioare. Ei bine, dragul meu soț, soțule. Chiar la aceste cuvinte și intonații neobișnuite pentru fată, mulți oaspeți s-au tensionat. Ești o persoană strălucitoare, talentată, optimistă, îți plac surprizele și diversitatea, așa să spun. Ei bine, am decis să nu mă las mai prejos. Toma, pornește videoclipul. A ordonat ea videografului, căruia îi dăduse anterior un stick USB cu filmul, acesta nu știa ce este înregistrat pe el. Pe ecran a început acel film cu Roman și Ecaterina. O suspin de uimire a străbătut sala. Unii au început să chicotească. Opriți asta imediat! A strigat Roman. Este totul un montaj, nu credeți? Videoclipul a fost oprit. În sală a fost o pauză. Ecaterina a început să plângă și a fugit din sală. Sărbătoritul continua să insiste că este o farsă. Oaspeții, neștiind unde să se ducă, au început să plece. Valeriu Ivanovici, așa cum se temea Iulia, a suferit un atac de cord. E destul? Acum ești mulțumită? Și ce ai obținut cu farsa ta? A urlat Roman, de obicei calm. Alina s-a uitat la el cu o privire complet goală și i-a arătat degetul mijlociu. Pe tatăl tău îl vom salva, dar tu poți considera că ți-ai săpat mormântul. Reputația ta este pătată, clinica o voi lua de la tine. Și pe roșcata ta prostituată ia-o, să nu mai calce în agenția mea. Finita la comedia, prietene, a răspuns femeia furioasă. Ei bine, asta vom vedea, cine pe cine. A spus Roman cu ură, a spart paharele cu un pas rapid, desfăcându-și cravata, și a plecat spre ieșire. La Alina s-au apropiat mama și Iulia. Ludmila Nicolaevna plângea. Iulia se învârtea nervoasă cu buclele pe degete. Valeriu Ivanovici era resuscitat de paramedicii care sosiseră la fața locului. Din fericire, s-a dovedit că nu există amenințări pentru viață. De ce ai făcut asta, fiică? Se plângea mama. Cum ar fi trebuit să mă comport, mamă? Să o îmbrățișez și să-i ofer încă o fată de alegere? Nu se putea liniști Alina. Nu despre asta vorbesc. Că Roman este un adevărat cuceritor, ți-am spus de mult. Era previzibil. Divorțul este iminent. Dar de ce a trebuit să scoți murdăria din casă? Puteai să te desparți în liniște și atât. A spus Ludmila Nicolaevna. Nu se putea. Să știe că nu este de joacă cu Alina Crițcaia. Să știe toți asta, a spus Alina și a început să plângă. Iulia a îmbrățișat-o. Hai să dormim, fetele, a spus ea mamei și fiicei. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara. Ce s-a făcut? S-a făcut. Femeia a fost de acord. Ambulanța tocmai îi oferea lui Valeriu Ivanovici ajutorul necesar, iar familia a plecat acasă, înțelegând că viața lor anterioară s-a prăbușit. În ziua următoare, Alina s-a trezit cu greu. La început,
I s-a părut că situația din restaurant a fost un vis, dar apoi a realizat că totul s-a întâmplat în realitate. Părinții nu mai dormeau. Primul care a intrat în camera ei a fost Valeriu Ivanovici. Alina și-a acoperit rușinată fața cu mâinile. Iartă-mă, tată! Singura persoană față de care mă simt rușinată pentru tot ce s-a întâmplat ești tu. Dar nu am avut altă alegere. A început fiica să se explice. Alegerea există întotdeauna, draga mea, dar tu ai făcut-o. Nu pot să te laud pentru asta, dar nici să te condamn nu voi. Numai să ții cont că acum va trebui să-ți asumi responsabilitatea pentru asta, a spus tatăl cu înțelepciune. Înțeleg, tată. Problema clinicii o voi rezolva. Totul va fi pe numele meu. Fără parteneri, a promis Alina. Clinica e în regulă, dar ce să facem cu inima frântă? A întrebat Valeriu Ivanovici. Cumva mă voi descurca. Știi că sunt puternică. Voi merge undeva să mă relaxez, iar apoi mă voi ocupa de rezolvarea tuturor problemelor, a răspuns fata. După câteva zile, a plecat la Moscova. Exact acest oraș, în care a trăit mulți ani, o încărca și îi dădea energie. S-a plimbat pe străzile ei preferate, s-a întâlnit cu prietenii, a mers la fostul loc de muncă. S-a întors acasă după o săptămână. Nu putea rămâne mult timp în capitală, trebuia să rezolve problemele de afaceri. Cât de mare a fost surpriza ei când, la întoarcere, a descoperit că Roman deja s-a mișcat rapid și a reînscris clinica pe numele său. A acționat înainte. Pământul s-a dus de sub picioarele Alinei. Era foarte îngrijorată de cum va reacționa tatăl ei la veste. Dar, spre surprinderea ei, Valeriu Ivanovici era calm. Fiica mea, pacea și sănătatea sunt mult mai valoroase, crede-mă. În sfârșit am înțeles asta. Nu te implica în această război. Ai grijă de tine. E suficient cu agenția ta, îi spunea tatăl. Dar și în această direcție au apărut dificultăți. Iulia i-a spus Alinei că Roman, prin intermediari, a pus ochii și pe acest business. Dar acest lucru a fost descoperit la timp, iar procesul a fost suspendat pentru moment. Dar înțelegi că el nu se va liniști, va trebui să angajăm cei mai buni avocați și să ne pregătim pentru luptă, a spus Iulia. Vom face tot ce este posibil, a răspuns Alina cu încredere. Războiul pentru afaceri îi lua foarte multe resurse, atât fizice, cât și morale. Și toate acestea pe fundalul unei drame personale. Dar Alina nu se gândea să renunțe. Totuși, trebuia să găsească o modalitate de a-și reduce stresul. Așa că a reluat alergările în parc, lângă casă. În trecut, se ocupa regulat de sport, dar apoi s-a relaxat. Timpul îi lipsea cronic, așa că trebuia să alerge fie dimineața de vreme, fie seara târziu, când afară era deja întuneric. Nu ți este frică? Poate că ar fi mai bine să te înscrii la un club de fitness? A întrebat Iulia îngrijorată. Nu te îngrijora, parcul este iluminat, iar eu am nevoie de aer proaspăt, a răspuns femeia de afaceri. Dar tocmai asta este, că nu este iluminat bine peste tot, dar tu știi mai bine, a concluzionat prietena. La scurt timp după această discuție, Alina a început să simtă o oarecare neliniște. Chiar s-a gândit dacă nu cumva are dreptate prietena ei și să nu se înscrie într-adevăr la sală. Dar fata a alungat aceste gânduri. S-a legat la șireturile pantofilor și a ieșit pe traseul obișnuit. Era ora 12:15. În parc nu era aproape nimeni. Doar în câteva locuri stăteau adolescenții gălăgioși care își ascundeau cu nepricepere berea și țigările. Alina a alergat un tur și neliniștea a dispărut. Își elibera stresul și în minte repeta scenariile acțiunilor sale viitoare la muncă. Acest lucru o distrăgea de la mediul extern. Alergătoarea s-a cufundat complet în sine. Chiar în acel moment, din spatele arbuștilor, o haită de câini a sărit asupra ei. Alina a reușit doar să observe cum, din spatele unui copac, au strălucit câteva ochi plini de ură. Ochii pe care îi mai văzuse, când cu mulți ani în urmă a refuzat fiul stăpânului azilului, care era îndrăgostit de ea. Câinii au doborât fata la pământ și au început să o muște. Alina a strigat tare, dar, deoarece în parc erau puțini oameni, ajutorul a venit mai greu decât și-ar fi dorit. Până la acel moment, fata zăcea plină de sânge și își pierdea cunoștința. Când ambulanța a sosit, ea se deconectase, iar când s-a trezit, era deja în spital. Lângă ea stătea mama speriată. Unde sunt? Ce s-a întâmplat? S-a mirat Alina. Nu-ți amintești nimic, nu-i așa,
draga mea?" a întrebat femeia, abia stăpânindu-și lacrimile. Cam da," a răspuns fiica. O haită de câini vagabonzi a sărit asupra ta în timpul plimbării de seară în parc, a explicat Ludmila Nicolaevna. Da, acum încep să mă amintesc, a răspuns Alina. Chiar mă amintesc că erau vreo 6. Ce groaznic! Mama nu mai putea să-și ascundă lacrimile. Ce se întâmplă cu mine acum? A întrebat fiica. Răni tăiate la mâini și picioare și o contuzie cerebrală. Te-ai lovit când câinii te-au doborât, a explicat asistenta de lângă ea. Ei bine, înseamnă că nu e totul atât de rău, a încercat Alina să fie optimistă. Voi putea să merg? Da, desigur, dar mai întâi trebuie să treci prin reabilitare. Leiunile sunt destul de grave, a adăugat asistenta. Oh, cum de se întâmplă toate acestea acum? A răspuns pacienta. Dar dacă nu avem de ales, ne vom trata. Fetei îi va trebui să petreacă în spital cel puțin o săptămână. Însă, apoi, nu a fost posibil să se întoarcă imediat la muncă. Rănile s-au dovedit a fi prea grave. Pe durata concediului medical, Alina a desemnat-o pe Iulia să conducă agenția. Voi face tot ce este posibil, prietena mea, știi tu. Dar soțul tău este extrem de serios. De aceea, propun să căutăm avocați buni. Ne așteaptă o apărare serioasă. Mai mult, văd un sens în a-i chema din Moscova. Acolo am lucrat cu adevărați maestri. Știi tu. Colega și-a împărtășit gândurile. Împărtășesc pe deplin această opinie și îți acord încredere totală, așa că acționează, i-a dat Alina binecuvântarea lui Iulia. Clinica au pierdut-o deja, deși Alina credea că este o chestiune de timp, dar să-și piardă creația, agenția profitabilă, care, în plus, tocmai își deschisese o filială promițătoare, nu se putea întâmpla. Păsările i-au adus vestea că Roman acționează împreună cu Ecaterina. Aceasta a trecut lin din statutul de amantă în cel de iubită. Știam eu că această fată va face probleme. Ține minte cuvântul meu, ea îl va lăsa pe Roman fără pantaloni la un moment dat. Va regreta cu cine s-a asociat, o convingea Iulia. Alina a dat din cap, dar a tăcut despre faptul că Ecaterina a început deja să acționeze. Fata nu avea nicio îndoială că câinii au fost trimiși asupra ei de fratele Ecaterinei, Alexei. Acea pereche de ochi din spatele copacului, arzând de ură și răzbunare, nu o va uita niciodată. În curând s-a aflat că, în legătură cu atacul câinilor, Comitetul de investigație a început o verificare. E bine. Să se lămurească în această chestiune. Poate că, în sfârșit, vor aduce în atenția autorităților importanța adăposturilor pentru animale și acestea vor începe să le sprijine. Altfel, oameni ca Filip toată viața își bat joc de faptele bune, țin câinii sub observație, au grijă de ei. Dacă nu ar fi fost astfel de adăposturi și astfel de oameni, am fi umblat deja toți mușcați, raționa cu voce tare Ludmila Nicolaevna. Alina nu a vrut să o supere cu vestea că a fost atacată de câinii de la adăpostul acela, pe care familia ei l-a ajutat toată viața. Fata nu știa de ce păstrează această informație secretă, dar intuiția îi sugera să acționeze astfel. S-a gândit că va decide ce să facă cu această informație când va fi mai bine. Până atunci, în afară de rănile de pe mâini și picioare, care o mâncau constant, gândirea clară îi era afectată de consecințele unei contuzii cerebrale. După 2 săptămâni, a fost chemată la interogatoriu de către investigator. Acesta trebuia să stabilească toate circumstanțele întâmplării și să se lămurească în situație. Alina se simțea deja mai bine și a reușit să ajungă singură la sediul comitetului de investigație. A bătut la ușa de care avea nevoie și a fost extrem de surprinsă când l-a văzut în birou pe fratele mai mare al Ecaterinei, Alexei, pe Alexandru. Alexandru? A reușit să spună ea. Oh, mai bine zis, Alexandru Filipovici, ești tu? Credeam că lucrezi la poliție. Da, Ecaterina Valerievna, eu sunt, și lucrez aici. Te rog, ia loc, a răspuns bărbatul cu o voce calmă și i-a arătat victimei un scaun. Alina s-a așezat obedient. Ce să facem? Să începem. Te rog, povestește-mi ce s-a întâmplat și când. A avut loc un atac al câinilor, când, acum exact 2 săptămâni, în parc, lângă casa mea, pe Bulevardul Păcii, a început Alina. Investigatorul a ascultat cu atenție victima și a notat totul. Când fata a încetat să reconstituie cronologia evenimentelor, el a pus o întrebare importantă. Ai observat ceva neobișnuit în acea seară? Am observat,
a răspuns Alina cu încredere. A înțeles că acesta este momentul în care trebuie, în sfârșit, să dezvăluie toate cărțile. Când câinii s-au năpustit asupra mea, am văzut în spatele copacului o persoană, un tânăr. Se ascundea și părea foarte speriat, dar în același timp și furios. Suspecți că el este implicat în ceea ce s-a întâmplat? Că el a trimis câinii asupra ta? A întrebat Alexandru. Nu doar că suspectez, sunt sigură că așa a fost, a spus fata fără nicio umbră de îndoială. Pe ce îți bazezi certitudinea? A întrebat investigatorul. Pe identitatea acestui bărbat, pentru că l-am recunoscut, a continuat Alina. Și cine a fost? A întrebat Alexandru. Fata a făcut o pauză și a spus: a fost fratele tău, Alexandru Filipovici. Al tău și al surorii tale, Ecaterina. Alexei. Investigatorul a lăsat stiloul deoparte. Oricât de mult a încercat să-și ascundă emoțiile, neliniștea și surprinderea, nu a reușit. Ești sigură că a fost el? A întrebat din nou fata. Sunt absolut sigură. Fără nicio secundă de îndoială, a răspuns Alina. Îi cunosc foarte bine familia ta, inclusiv pe fratele tău. Probabil că îți amintești că, la un moment dat, a fost foarte îndrăgostit de mine. Dar, așa cum se știe, de la dragoste la ură este un singur pas. Și a accelerat acest proces faptul că l-am umilit pe sora ta. Cu siguranță știi povestea cu aniversarea soțului meu. Știu, a răspuns scurt investigatorul. Ei bine, atunci cu siguranță ai păstrat și tu ură față de mine, și deja mă tem să-mi imaginez în ce se va transforma această verificare pentru mine. Poate că și tu vei dori să te răzbuni pe mine și o vei face cumva prin lege, și de asemenea mă faci vinovată pentru acest atac, a spus Alina. De mult timp nu mai comunic cu familia. Suntem prea diferiți. Dar nu asta este esența. Legea este mai presus de toate. Asta este important. La baza totului stă imparțialitatea. Sper că nu mă minți, a spus ironic Alina. Investigatorul a decis să nu comenteze această remarcă. Interogatoriul s-a încheiat, iar fata s-a întors acasă. Înțelegea perfect în ce situație morală complicată l-a adus pe Alexandru. Acesta urma să efectueze o verificare în legătură cu fratele său, chiar dacă nu era foarte apropiat de el. Dar sângele totuși nu este apă. Cu toate acestea, de ce ar trebui să mă preocupe asta? Se întreba Alina. Și totuși, acest gând nu ieșea din minte. Nu știa de ce, dar a doua zi s-a întors din nou la sediu. Sunt aici pentru tine, a spus ea, deschizând biroul lui Alexandru. Acesta din nou nu a reușit să-și ascundă emoțiile, bărbatul era extrem de surprins. De asemenea, era evident că noaptea trecută nu a dormit deloc. Pe fața lui erau urme de oboseală și insomnie. Intră, desigur, ia loc, a spus investigatorul, arătând victimei același scaun ca și ieri. Alina s-a așezat pe el și a început monologul ei. Știi, Alexandru Filipovici, poate că m-am grăbit să trag concluzii că l-am recunoscut pe acel om din spatele copacului. Poate că nici măcar nu a fost acolo. Am fost atât de speriată, orice ar fi putut părea. A spus fata. Investigatorul a fost surprins. Ești sigură de asta? A întrebat el. Absolut, a asigurat-o Alina. Bine, atunci voi face modificări în procesul verbal al interogatoriului, a spus Alexandru. Te rog, fă-o, a răspuns victima. De fapt, asta a fost tot pentru ce am venit. Dacă nu mai sunt întrebări, pot să plec? Există o întrebare, a răspuns investigatorul și s-a oprit. Deci, de fapt, nu. Nu sunt întrebări. Ești liberă. Mulțumesc, la revedere, a spus fata și, clătinându-se, s-a îndreptat spre ieșire. Încă simțea efectele mușcăturilor. În aceeași zi, Alina i-a povestit totul lui Iulia. Deci, tu chiar nu l-ai recunoscut? A întrebat prietena, nedumerită. Nu, desigur. L-aș recunoaște dintr-o mie, știi tu. Pur și simplu am decis că așa va fi mai bine. Ai înnebunit complet. Se pare că asupra ta a fost comisă o tentativă de omor. Știi cine este autorul. Dar minți că nu a fost nimic de genul acesta? De ce? Ce prostie este asta? Nu se lăsa Iulia. Apoi, dacă aș fi insistat că este Alexei, adăpostul ar fi fost închis și ce s-ar fi întâmplat cu acești câini nefericiți? Chiar dacă au mai rămas puțini,
Este totuși un altul dintre lucrurile pe care le pot numi fapta vieții mele. În plus, Alexei, înțeleg că a ieșit din minți și îmi pare rău pentru el. Înțelegi? A explicat Alina. Dar Ecaterina, ea este cu siguranță implicată în această poveste, a întrebat prietena. Nu știu, nu sunt sigură. Poate că a fost pură inițiativă a fratelui ei și a decis să-și apere onoarea surorii. Chiar dacă a contribuit la asta, deja m-am răzbunat suficient pe ea, arătând un film erotic cu participarea ei celor mai de seamă oameni din oraș. Deci, cine știe, poate că i-am făcut chiar un favor. Totuși, acum are o astfel de vizită picantă. Poate că cineva dintre oficialii importanți va decide să apeleze la serviciile ei în viitor și cariera ei va merge în sus, doar în altă direcție. A glumit Iulia, iar prietenele au râs. După o lună, verificarea în cazul atacului câinilor s-a încheiat. Ca vinovat a fost identificat municipiul, care nu a acordat suficientă atenție prezenței animalelor fără stăpân pe teritoriul său. Funcționarii au fost amendați și obligați să prindă toți câinii vagabonzi, să-i sterilizeze și să-i vaccineze. La scurt timp după aceea, Alina a fost sunată de Alexandru. Am putea să ne întâlnim, nu ca anchetatori și victime, ci ca vechi prieteni într-un cadru informal, a întrebat el pe femeia de afaceri. Da, desigur, a răspuns Alina. Întâlnirea a fost stabilită în parc. Alexandru era vizibil nervos. Nu știu de unde să încep, a spus el emoționat. Alina, vreau să-ți mulțumesc. Da, permite-mi să mă adresez ție la tu. Așadar, vreau să-ți mulțumesc că nu ai spus adevărul despre prezența lui Alexei atunci în parc. Se pare că nu mi-ai crezut? Nu ai crezut că nu am văzut pe nimeni? A întrebat surprins fata. Desigur că nu. Eu sunt o persoană inteligentă, investigator. Am corelat faptele, totul se potrivea. Prezența lui în parc era logică și justificată. Avea motive să-și păstreze ură față de tine. În plus, în ziua primului interogatoriu era evident că spui adevărul. Iar când ai venit să schimbi declarațiile, pe fața ta se citea că minți, a explicat Alexandru. Da, cu minciunile am avut întotdeauna probleme, a glumit Alina. Spre deosebire. Înțeleg despre cine vorbești, a întrerupt-o investigatorul. Despre Ecaterina. Îmi pare foarte rău pentru ea și pentru toată această situație. Surioara mea a fost întotdeauna o problemă. Știu asta. În tinerețe am încercat să o influențez cumva, dar apoi am realizat că este o cauză pierdută și am plecat din familie. Am fost întotdeauna diferit de ei și m-am simțit un străin. Înțeleg totul. Nu trebuie să te justifici. Fiul nu răspunde pentru tată, cum se spune, a spus Alina. Mă bucur să aud asta de la tine, a spus Alexandru și a adăugat. Alina, dar în tinerețe am fost îndrăgostit de tine. Veniai la noi la adăpost mereu atât de veselă, energică, plină de viață. Mă mai impresiona și faptul că ești dintr-o familie bogată, iar a te ocupa de animale vagabonde părea că nu este pe măsura statutului tău, dar tu o făceai și chiar îți plăcea. Ei bine, și erai întotdeauna foarte frumoasă. Alina a rămas fără cuvinte. Serios? De ce ai tăcut? A spus ea în cele din urmă. M-am gândit că nu sunt pe măsura ta. Cine eram eu? Un băiat simplu dintr-o familie puțin nebună. Cine erai tu? O fată minunată dintr-o familie înstărită și foarte umană. În mintea mea nu ne potriveam. Dar, în mare parte din acest motiv, pentru a ajunge la tine, pentru a crește, pentru a deveni demn, m-am rupt de-ai mei și am mers pe drumul meu. Mai întâi am intrat la colegiul de drept, apoi la universitate, deși a fost foarte greu. Dar m-am pregătit, nu am dormit nopțile și în cele din urmă am trecut examenele de admitere cel mai bine. Și am intrat pe buget. Și ce avem acum? Cine sunt eu acum? Investigator senior. Cine ești tu acum? Șefa clinicii și agenției. Ești totuși departe înaintea mea și nu te voi ajunge niciodată. Alexandru, tot ce ai spus acum este o prostie, dar și tu mi-ai plăcut foarte mult în tinerețe, chiar foarte mult, dar tu ai fost întotdeauna puțin distant, ai păstrat distanța, ai fost inaccesibil și mi s-a părut că mă disprețuiești, așa că mi-am interzis chiar să visez la tine. Iar în ceea ce privește situația actuală, investigator senior, este incredibil de tare, mai ales având în vedere drumul pe care l-ai parcurs până la această funcție. Ei bine, nu mai sunt proprietara clinicii, soțul meu mi-a luat-o după acel videoclip scandalos. Apropo,
fostul meu, am depus cererea de divorț. Și agenția de SMM este în pericol. Cu ea este. Exact în acel moment, monologul Alinei a fost întrerupt de un apel telefonic. Era Iulia. Da, am înțeles. Bine. Și nu. Așa. Și ce urmează? Și în cele din urmă. Da, serios. Glumești? Se pare că victoria este a noastră? Ura! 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 A strigat Alina cu bucurie în telefon. Apoi i-a explicat comportamentul ei lui Alexandru. Uf! Din fericire, cu agenția pot să respir ușurată. M-a sunat o colegă. A spus că avocații noștri din Moscova au acționat clar, așa cum ne-am așteptat. Au prevenit toate riscurile. Acum acest business este al meu și nimeni nu mi-l va lua. Ți-am spus că nu voi permite nimănui să șteargă picioarele de mine. Sunt foarte bucuros pentru tine, a răspuns Alexandru. Dar ai menționat și clinica, pe care ți-au luat-o. Mă tem să par nesăbuit, dar pot ajuta în această chestiune. Poate că îți voi dezvălui un secret al anchetei, ceea ce nu ar trebui să fac, dar nu pot altfel. De fapt, fostul tău soț este suspectat de mult timp de fraudă și se desfășoară o verificare în legătură cu el. De mult timp s-au adunat dovezi, așa că în curând ar trebui să fie deschis un dosar penal împotriva lui. Probabil că este puțin dureros să auzi asta despre o persoană pe care ai iubit-o cândva, dar așa este. Nu, ce spui? Totul este în regulă, fiecare primește ceea ce merită, a răspuns Alina filozofic. Și ce ar trebui să-ți ofer pentru un astfel de insict valoros? Absolut nimic. Alexandru a zâmbit ștrengărește. În lumina noilor detalii, aș dori să te rog să-mi oferi o întâlnire, nu ca aceasta, care seamănă mai mult cu o ședință de terapie și o discuție secretă între angajații serviciilor de informații, ci una adevărată. Ce părere ai despre asta? Exclusiv pozitivă. Doar dăm puțin timp să-mi vindec rănile, pentru a veni în toată splendoarea. Mă aștepți, bine? A întrebat Alina, zâmbind și ea. Alexandru a respirat ușurat. Te aștept de mulți ani. Ce este o săptămână pentru mine? Este ca și cum ar fi un singur moment înainte de viitorul nostru fericit.